Această premieră pe țară cu La Clemența di Tito de Mozart este poate cea mai complexă operă mozarteană născută după Flautul fermecat și care are un dramatism shakespearian cu intrigi, iubire, trădare, lovituri de stat și mai ales iertare. O operă pe bune creștină despre un domnitor sau un președinte care este ideal și nu prea există, cu foarte multe arii senzaționale, cu niște roluri complexe și cu participarea corului specială. Un spectacol care cred că va ajunge la inimile spectatorilor.